Ne salut în urmă este Brad și primul că să un nou episod din Minecraft. Astăzi o să vă arăt cum să facem un server de Minecraft simplu. Ok, să cam lag. Și să las aceasta în descriere. Vedeți, deci da, jos. Când vreți dați aici. Whip, cum se face? Facem pe ecran folder aici, frumușel. Facem aici serverul meu. Ce cargăm? Deci da, aștept că am vălene să am pornit direct. Am vălene să mă aștept pe că oricum testez să închid calculatorul. 20 minute. Ok. Deci s-a făcut aici, eu o să fac asta. Îi dăm bran. O să pe dublu că o să încarce. Uitați, logs. Și acesta este placa. Uitați aici, plăcuța. Zic așa, plăcuța. Aici este lumea. Așa mai bine. Ok. Văd aici, server. Dacă nu vreți să dea așa, o să vă dea altcumva. Da, save, nu descoperi. In the server. Deci, faceți aici. Prima oară, max player. Eu o să pun 999, că oricum. Game 0. Difficulty ce vreți. Resurse spec dacă o să vreți să vă puneți. Una mult. False. False. Whitelist. False. Server IP. Deci, o să trebuiască să luați Lehamachi, acest IP. Și Lehamachi o să trebuiască să faceți o, cum să zic, un LAN, cum să zic așa, un Excel. Da, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ok, să puțin. Da. Ok, am făcut toate. Mama are, nu, tutorial 1, 2, 3. De Minecraft. Am zgârcesc, gata. Ok, am făcut asta, am server IP-ul. Dacă vreți blocul de comandă să meargă, stați puțin să-l caut. Nemo. Server port aici lăsați. Bloc. Uitați voi pe aici, bloc de comandă. Uitați aici. Vedeți, true. Dați save. Cum ați să făcut și lumea. Dați X. Dați aici. De la Hamachi, ca să vă luați. Adică în lumea. Aștept să facă lumea. Vedeți, s-a făcut. Intrăm în Minecraft, eu am intrat și băgăm aici. Bam, enter. Aici în justa unul de servere. Uitați serverul nostru. Dați. Încarcăm. Eu putem mai greu. Uitați. Minecraft server. Login. Ok. Deci da, acesta este server cu Anita. Te uiți Andy. Foarte fan. Ok. Deci da. Uitați, acesta este serverul, uitați și aici Andy. Tu ăsta să dau pe Andy. Tu. Game 1. Dacă mai game de 1. Ok, uitați și voi. Eu vreau să dați și bani. Da, asta o spun. Redstone erau. Deci, ați dați am bani, nu te scrieți un ban. Scrieți redstone sau random, nu știu cum era. Cât asta este, nu uităm, help. Help 2. Help 3. Dați-o pe pardon. Uitați, pardon. Deci m-am venit în bani. Uitați, stați puțin. Andy. Da? M-am luat. You are the bandit server. Am banul, da? Și scriu pardon. Andy. Ito. Și scrie unban player Andy Ito. Deci da. Ca să vă spun. Pe noi să vă urmează să stați un like de deci